studenți masteranți sau doctoranți. Suntem din țări diferite și de specialitate diferite, dar acum suntem toți aici, colegi și prieteni. Nu suntem actori, dar am venit cu voia dumneavoastră să prezentăm câte ceva din ce am învățat aici. Vă rugăm să ne ascultați cu răbdare și cu înțelegere, să ne scuzați dacă nu pronunțăm foarte corect până acum și să ne aplaudați dacă merităm. Ali. Eu sunt Ali, Mohammad Sajjad Ali, din Pakistan, și am venit în România pentru masterat în agricultură. Iubesc filozofia și mi place poezia, în special poezia filozofie. De aceea am ales pentru dumneavoastră o poezie de Lucian Blaga cu titlul Trei fețe. Trei fețe de Lucian Blaga. Copilul rude, iubirea și înțelepciunea mea iar jocul. Tânărul cântă, jocul și înțelepciunea mea iar iubirea. Bătrânul tace, iubirea și jocul meu iar înțelepciunea. Vă mulțumesc. Eu sunt Titus, Chui, în China. Ele sunt colegii mele, Anna, Liu Chenzi și sunt Wang Hong. Și am venit aici să studiem economia. Eu nu pot să cânt, dar aș dori să ascultați din toată inima două cântece din țara mea, cântate de colegii mei. Am două cânt astăzi pentru dumneavoastră. Primul este un cântec dulce pentru copii. Când este vocea și Ana cântă la pian. După aceea urmează un cântec cu numele Inima Cântească. Voce Samish An.
Siakun pentru prietenia dintre noi. Hai să dăm mână. Afghanistan. Algeria. Guinea. Congo. Iraq. Kenya. Lebanon. Maroc. Mongolia. Nigeria. Pakistan. Senegal. Syria.